Salut toată lumea! O să ne jucăm încă o dată contra One Police și poate chiar o să facem ceva aici. Ok. Puteți să vedeți că nu m-am jucat jocul ăsta de ceva timp. M-am jucat încă un joc și azi o să vină Moș Crăciun. Și vă doresc un Crăciun fericit. Și la fel și la Revelion. Un nou an fericit, un Crăciun fericit. Eu chiar aștept pentru Moș Crăciun. Și toată de antrenament. Ce zice? Cargo List. În aprilie 1981, Ministerul Transportului a schimbat regulațiile la importul la echipament în Afganistan. Conducătorii trebuie să aibă un cargo list introdus. Dacă sunt niște chestii ciudate în documente, trebuie să fie refusal of entry. Și mai este încă unul cu United Rally. Okay. Sper că v-am tradus bine. Ok, bine. Îmi place mapa asta de la Afganistan. Contra One Police, scuze. Ești de... Ok, nu mă interesează, stai o secundă. Dă-te din mașina asta, omule. Mulțumesc. Boguslav Korolov. Boguslav. Mama, la ce nume ciudate sunt și astea. Totul e corect. Ia stai tot secunde. De la care stă asta. Nu, sunt mai multe chestii în astea. Stai o secundă. Stai o secundă, domnule, ce se întâmplă? Stai o secundă, domnule, că nu știu ce se întâmplă. Da. Este, mai filmez? Da, mai filmez, da. O să tai partea aia. Deci, da, deja nu e corect. Cargo list. Dă-te de aici așa. N-ai voie. Get out. Get out! Oh, mă interesează. Și minte că era aici ceva. 100 de lei. Mulțumesc, domnule. Thank you, Lila Brown. M-a speriat ăla. Contra One Police. Îmi dăm documentele acum. Să te împusc. Ieși, mă, din mașină. Acum. A ieșit omul meu fix când a văzut pusca. Am băgat pe ăla. Samir Tamer. Apple. E de fapt stai prima dată să... Este tot o secundă. Asta e din... Cred că este din United Rally. Oh, am văzut acolo și am văzut serpisori. Am văzut serpe, Hopa, hopa, ce-am zis eu. Hopa. Bani. Stați-mă odată un pic. Aresti criminal. Aresti criminal. Dăm banii, sigur noi să-i folosesc pentru chestii. Rele. Toaleta ai băgat-o și tu. Bravo, domnule, bravo. Bravo, dar n-a fost destul de bună.
Așa, cic. De acolo. Urâtule. Tot de așa acolo. Hai să duc totul aici. Nu totul, de fapt. Mai bine nu. Hai că le țin și pe alea acolo, așa. Chidusa. Good morning. Stai mă o secundă, domnule, că mai trebuie să mă uit și la de chestii. Că poate mai este și aici. Poate este și peste tot. Ok, nu e nimic pe aici. Nimic pe aici. De aici. Și nu cred că e nimic. Ia stai să mă uit și aici. Da, nu cred că mai e nimic. Da. Clear inspection zone. Ok. Totul a fost făcut corect. Așa. Doar trebuie să bla. Dăm documente să te omor. Ce mi-ești tu? Добре. Ok. Corect totul. No. Maduro. Отлично. Vrem să-i deschid dușa de la mașină. Hai că ăsta e ultimul. E bine. Dar sper că ăsta nu e ăla care fuge. Ce de ce vorbe? Cred că ăsta e. Pregătesc pușca. Documente. Este mașină. Nu vreau să fiu atent cu el. Care droguri înăuntru, domnul șefulică. Prima dată mă uit peste tot prin ăsta lui. Să n-are voie. Oricum. Da, totul e ok. Da, nu, tot nu e ok. Totul nu e ok. Să-și bagă înapoi asta. Albazido. Așa, Loris. Nu știu ce zice asta. Și bau. Aici mai era ceva? Nimic. Nu știu să stăm mai rapid. Am deschis poarta lui ăsta. Papa, domnul. Sigur nu o să scadă o chestie din aia. Sigur. Vă zic eu, domnul. Bla. Ok. Se vede dacă acum e evenimentul ăla. Nu e. Cred că ăsta o să fie totul. Asta o să fie totul. O văd următoarea dată când ne jucăm. Și sper că v-a plăcut videoclipul ăsta foarte bun.